florile astea sau arbuștii ăștia galbeni sunt ornamentali doar sau se folosesc la ceva? Sunt doar de decor. Am înțeles. Deci ornamental. Mă gândeam că e ceva plantă medicinală sau ce știu, din care să se facă ceva. Da. Gândeam că fiind așa de mult au o utilitate, o folosință ulterioară. Nu cred că e asta. Nu e asta. Nu mă gândeam că acum mă gândim în jos la vădă. De mult, muntele era numit Istorii, în timp ce astăzi este denumit Oros sau Baltă Prată. Odată ajungi la mănăstire, veți simți imediat cum lumea a fost lăsată în urmă, un sentiment de apartenență între cerul și pământ înlocuind-o. Mănăstirea pare să ocrotească întreaga insulă, iar când atmosfera este priernică și norii lipsesc, se pot vedea insulele Ericusa, Matraki și Otoni, cele pe care le-am văzut și de la Canal d'Amur, situate în nord-vestul Greciei. Poate că acesta este motivul pentru care fondatorii mănăstirii au dedicat templul lui Hristos Pantocrator, Dumnezeul Atotvăzător, cel ce protejează, simpatizează, se gândește și are grijă de întreaga lume. Sfânta Mănăstire numără deja 670 de ani de existență, supraviețuind în orice circumstanțe adverse, zile de glorie și de cadență și numeroșilor cuceritori. În ciuda trecerii timpului, mănăstirea rămâne protectorul etern al insulei Corfu și dovada tangibilă a credinței ce a existat și continuă să existe în inimile locuitorilor. Această credință a fost aceea ce i-a îndemnat în a crea un nivel de artă unic, ce îl întâlnim în clădiri, în templu, în fresce, în icoanele placate cu argint și în hieraschevii, uneltele folosite în timpul slujbelor. Tradiția culturală și religioasă este ceea ce vizitatorii admiră cel mai mult. Însă pentru oamenii din Corfu, această mănăstire simbolizează ceva mai mare și mai profund. Este simbolul credinței și speranței și pentru acest motiv, mii de corfioți vizitează mănăstirea în primele 6 zile ale lunii august pentru a se ruga, pentru a-și credința problemele și speranțele și a primi consolare și tărie de la Hristos. Pentru unii, mănăstirea este un monument al culturii și al artei. Datele istorice ce țin de fondarea mănăstirii nu sunt în totalitate exacte. În arhivele istorice ale Corfului există un pergament datat din 1347 cu documentul fondator al Marelui Pantocrator, semnat de către călugărul Antimos Peritios, descendentul său arătând că original era din satul Peritia, despre care se crede că a fost primul abate al mănăstirii. Documentul ne informează că, pentru ca templul să fie construit, suportul financiar a venit din partea a 23 de sate, toți lucrând cu bună credință și oferind atât ajutor cât au putut pentru a transfera materialele necesare construirii templului. În același timp,
Unii dintre sătenți se ocupau de condițiile financiare și autonomia mănăstirii prin donații ce includeau terenuri, măslin, viță de vie, animale domestice, oferind chiar și asistență personală. Iar însuși călugărul Latimos, așa cum este menționat în documentul fondator, și-a oferit propria vinărie. Contractul datează din 1344 și confirmă diferite donații către mănăstire încă cu 3 ani înainte de terminarea construcției. Un lucru este sigur, și anume, contractul din 1344 este legat de începutul construcției templului, iar pergamentul fondator din 1347 a fost scris la momentul când construcția se apropia de final. Tradiția spune că locația de construire a mănăstirii a fost indicată de către un fermier din satul Socrati, numit Selaris, și a găsit în zonă o inscripție a schimbării la fața Mântuitorului, ce arăta construcția. Caracterul mănăstirii a fost definit ca Sina del Fico, potrivit obiceiurilor din perioada de dominație venețiană. Fraternitățile consistau în oameni ce aveau aceeași profesie sau erau rude, având dreptul de a construi biserici pe care le numeau Sina del Fico. Obținând aprobarea autorității religioase, aceste fraternități erau responsabile pentru templu și terenul său și aveau datoria de a-l ajuta financiar în timpurile de nevoie. Acestea au fost și condițiile sub care a fost fondată mănăstirea Ipsilos Pantocrator. Dintre cele 23 de sate ce au ajutat în finalizarea templului, doar 10 dintre ele aveau dreptul de a fi membre în fraternitate și de a se bucura de statutul de Sina del Fico. Mănăstirea și-a păstrat acest statut până în 1953, când după ce cele 10 sate ce dețineau drepturile mănăstirii i-au schimbat statutul, făcând-o să aparțină Sfintei Biserici din Corfu. Și am râs de soțul că și-a luat mai eu. Bă, mare, la mare, 30 de grade. Acolo, la mare, la mare, 30 de grade. Acolo, da. Am să nu bine. Rugați-vă pentru sănătatea șofierului, că să ajungem sus. Da, asta e doua, nu? Să o dau să-mi dau.
ce l-au luat un prost, o bază cu iubit. Asta e un alt deșar, fie de este, că nu-i văd. Ar putea să fie și ceva probleme cu decolarea avionului, dacă e vreme de asta? Nu, la 6 nu, nu e, dar chiar fac plaje. Ești am zis, nu știu ce bine era la plaje acum. La piscina, dar la piscina, da. Înseamnă asta, că suntem păcătoși, de-aia am primit vreme de asta. Apa, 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 apa